Hei, bună tuturor! Azi o să facem un mic joc. Aruncă la coș și câștigi un premiu. N-am mai jucat basket de câțiva ani buni. O să aruncă la coș. Vedem că mai avem dexteritate. Avem? Oh! Hi! My name is what? My name is who? Să fiu eu, featuring my brother Dani, Dănuțu. Și să vedem cine câștigă cel mai multe premii. Hai, Danielito, ești pronto? Ești pronto? Alo, pronto, sunt contactul. Dai. Ia uite-l. Auto pe Iverson. Hai, și primul shot îl avem de la Daniel. Alegi premiul care îl vrei. Ai două lovituri, da? Hai. M-ai ratat una. Cum e, Daniel, să joci basket după 5 ani? Rău. Ia uite ce echipate de NBA. La Jordan, tati, joc, bă! Pe aproape. Vreau să joc pentru un ceas. Când fac ceasurile, o să joc pentru casă. Două lovituri avem. Wow! Fail! Ia să vedem, nimeresc coșul sau nu? Pe aproape. Hai, până acum n-a câștigat nimeni. Daniel, al doilea premiu care vrei să-l câștigi. Al doilea premiu, vreau oglinda. Hai! Ca să nu mai fac accident când parchez. Hai! Avem oglinda cu senzor, cu toate șmecheriile. Hai! Șansa de a câștiga oglinda cu senzori. Ia-ți poziția. Mamă. Hai, mă, nu câștigăm nimic. Acum jucăm un pic la extremis. Avem prima încercare, da? Ia să vedem, arunc la cost sau nu? Wow! Am luat-o vântul așa, am dus la stânga. Fail! Wow, dacă am dat, ajung paralizat. A doua încercare. Pentru Rami de la Corsel, da? L-am adunat în panou, frate. Hai, frate, nu dăm un coș așa de varză, suntem. Hai, Daniel. Hai, încearcă una mai... Ca să fiu șarpi, iau Rami. Hai, ia-mi Rami. Ia, hai. Nu ți-au Rami. Eu tot îți iau Rami. Ia să vedem. Tot ți iau Rami. Nu-ți iau. E greu. Da? Hai, mai aproape, dar e cam greuță. Ia! Jocul pe asta! Nu, bă, am un Huawei P40 Pro nou, dacă îl vreți, de vânzare. Sau ca giveaway. Giveaway. Telefon am. Bă, primul coș pe ziua de azi. Deci ca să fiu șarpi, iar vrei ceasul de la casă. Da. Hai, un premiu deja câștigat. Acum să vedem. Mi-ai luat telefonul, ți-au ceas. Hai, câștigă ceasul. Ai nevoie de ceas? Dai ceasul tot. Dai coș. Mamă, pe lângă. E bun. Hai, a doua încercare. Aici pentru Danielito. Hai, tipu, dă-mi a doua. No. Mama. Ce zici, Daniel, e greu? Da, E greu. Hai că putem. Avem forță. E grele. Vreau să câștig al doilea premiu. Daniel n-a reușit pentru oglinda cu senzor. O să încerc eu. Hai de tati! Michael Jordan! Mam! Al doilea shot. Luăm acasă sau nu? E grele. Acum, Daniel, next. Hai, ia-ți un premiu acasă, Pentru cameră. Iar pentru oglindă. Cameră, că abia am reparat mașina, încercăm pentru cameră. Hai. Ce dracu pasatul meu, înțelegi? Hai să vedem.
Ușor, ușor, ușor. Al doilea shot pentru Daniel aici. Haide, haide. Știu că poți. Oh! Prea sus, prea sus. Hai că treci la tastatura de gaming. Mamă! Bine, bro. Ia. Wow, wow, wow! Bravo, Dani! Bravo, Dani! Și Daniel își ia acasă premiu! The winner is Danielito! Ia să-mi iau poziția. Ia! Ia uite, NBA, Lakers alea. Și cu al doilea așa, Dani! Dani! Coș! Dani! Bă, n-am de ce să ne provocăm la final pentru toate premiile astea. Să tragem de la 2 puncte. Avem câte 3 shot-uri de fiecare. Cine are cele mai multe puncte la final își ia toate premiile acasă. Primul este Danielito. Încep eu? Hai, de aici, de aici, de aici. Primul, hai. Bravo, ai un punct, hai. Al doilea shot. Să vedem ultimul shot aici. Hai, Daniel. No. Oh, pe lângă, pe lângă. Tura mea 3 shot-uri, începe cu primul, da? Mamă, asta e 3 shot. Al doilea shot. Oh! Și the last hit. Ia să vedem. Mamă! Suntem 1-1 după 3 shot-uri fiecare. Și acum dăm câte un shot să vedem cine dă. Cine dă, nu? Obligată, da? Obligat. Dacă dai tu, trebuie să dau și o coș. Dacă nu dai, dacă nu dau, am pierdut. Și viceversa. Începe primul Daniel. Hai. Mamă. Obligația. Te oblig, nu te oblig. Mamă. Nu mă obligi, nu mă obligi. 2, 3, 4. A treia oară. Hai Danielo, hai Danielo, hai că poți, hai că poți. Mam, Inelu. Daniel m-a obligat. Îl obligăm pe Alex. Acum concentrare maximă. Nu ești beat, nu ești beat. Hai. O dau? Nu o dau! Ne-am pierdut. Daniel își ia premiile acasă. Uite Daniel ce-ți ia acasă. Ți-ai câștigat tot ce vrea inima ta. Și asta a fost pentru azi. Dacă v-a plăcut, dați acolo un like, un subscribe, un comentariu. Suntem proști, suntem buni, suntem... Share masiv toate canale, share masiv, prietena, share masiv. Da, prieteni, și asta a fost. Aici featuring Daniel. Ne auzim pe data viitoare. Ciao les!